Astăzi povestim despre impactul COVID-19 asupra inimii și aș vrea pentru început să clarificăm ce ar trebui să știm, Romina, pe acest subiect. Cum ne afectează acest virus inima? Ce impact poate avea asupra noastră din acest punct de vedere? Până în momentul de față, noi am învățat că COVID-19 poate afecta nu unul, ci mai multe organe, afectând în mod direct și indirect și inimioara. În primul rând, o afectează prin invadarea mușchiului inimii în mod direct, cauzând inflamație și uneori lăsând afecțiuni permanente prin formare de cicatrici sau prin moartea celulelor. Inflamația, de altfel, se poate realiza și ca rezultat al răspunsului imun al pacientului la infecție, prin așa numita furtună de citochine. Această afectare a mușchiului inimii se numește miocardită și poate duce chiar la insuficiență cardiacă. Vreau să subliniez că această miocardită nu apare doar în COVID-19. Ea poate să fie dată și de alte infecții virale sau de bacterii și de cele mai multe ori se vindecă de la sine, în special la cei care nu au o afectare foarte importantă. Însă, din păcate, poate fi și foarte gravă, uneori chiar fatală, bineînțeles în cazuri mai rare. Tot această inflamație, însă la nivelul învelișului inimii, care se numește pericard, poate duce la acumularea de lichid în jurul inimii, pe care de altfel le-am întâlnit foarte des la pacienții post-COVID, în cantități variabile, de la foarte puțin la cantități semnificative și necesită diferite forme de terapie, însă la fel, de cele mai multe ori se resoarbe singur. Bineînțeles, boala în sine poate agrava unele boli mai vechi, poate decompensa o insuficiență cardiacă, poate declanșa aritmii, poate duce la creșteri sau chiar scăderi importante ale tensiunii arteriale, inima fiind afectată nu doar în mod direct, ci și indirect prin suferința altor organe. SARS-CoV-2 acționează prin activarea sau declanșarea mecanismelor de coagulare a sângelui, ducând la formarea de cheaguri în diferite teritorii vasculare, putând da infarte miocardice, embolii pulmonare, accidente vasculare cerebrale sau la nivelul altor organe. Deci este un subiect cât se poate delicat. Dacă printre cei care, să zicem că ne ascultă în aceste momente, se numără ascultători care se întreabă ce simptome justifică o consultație cardiologică și investigații suplimentare, în ce context ar trebui să apelăm la specialist? Okay. În timpul bolii, dacă nu ai simptome semnificative, este în regulă să iei tratamentul pe care ți l-a prescris medicul, dar părerea mea și recomandările specialiștilor și a colegilor, după ce ai ieșit din izolare, indiferent, poate că nu chiar imediat, dar în următoarele câteva săptămâni, e bine să faci un consult cardiologic, o electrocardiogramă, dar în special o ecocardiografie. Aceasta, evident, le recomandăm și celor simptomatici care stau la domiciliu și, bineînțeles, și sunt adresați de către colegi pacienții care fuseseră internați. Problema este că, din păcate, poate exista o afectare cardiacă chiar dacă nu ai avut simptome semnificative. Și de subliniat, există ceea ce se numește COVID prelungit, adică afectare continuă să evolueze câteva săptămâni, poate chiar luni, după cele 14 zile de boală acută. Și totuși, niște simptome mai alarmante ar fi scăderea toleranței la efort, oboseala marcată, lipsa de aer, durerea în piept, tusia accentuată și greutatea în respirație în timpul nopții, palpitațiile, amețelile, chiar leșinul, da, picioare umflate. Dacă cineva prezintă vreunul din acestea, este obligatoriu să se ducă la cardiolog. Dacă ar fi să dăm acum pe final așa câteva sfaturi practice și la modul cel mai simplu și ușor, cum ne protejăm inima în vreme de COVID? Ce ne-ai spune? În primul rând, trebuie să ne protejăm de COVID. Adică de preferat este să nu-l contactăm. Să evităm aglomerațiile, să purtăm masca corespunzător. Problema este că nu știm de la început ce imunitate are fiecare și cum ne va afecta pe fiecare, pentru că vedeți că variază simptomatologia și afectarea de la om la om. Bineînțeles, vaccinarea, mai ales la cei care au boli preexistente și riscuri, dar nu numai. În al doilea rând, și eu zic că este unul dintre cele mai importante lucruri, este să nu disperăm.
să nu intrăm în panică, să ne menținem o atitudine pozitivă și să avem credință că va fi bine. Și dacă totuși facem copii, trebuie să contactăm medicul de familie, să fim în contact permanent cu el sau cu un medic specialist, de la care, în mod normal, primim o schemă de tratament pe care trebuie să o respectăm. În fine, ideea este să fim vigilenți, însă fără a deveni paranoici. Deci să trăim cu vigilență și cu echilibru, cu alte cuvinte. Exact.